Școala gimnazială numărul 13 are un nou corp de clădire ridicat de la zero de primăria Timișoara. Proiectul a fost finalizat, iar lucrarea va fi recepționată. Noul corp de clădire este dotat cu 7 săli de clasă în care pot învăța circa 200 de elevi și o sală de sport. Toate sălile au table inteligente, table magnetice, videoproiectoare și mobilier nou. Cu sprijinul doamnei director Sorina Sârbu și cu înțelegerea părinților, am ajuns la recepția noului corp de clădire. Colaborăm și pentru obținerea tuturor avizelor, astfel încât copiii să intre în noile săli de clasă cât mai curând. Avem încă școli foarte solicitate. Rezolvăm problema presiunii fie prin construirea de noi corpuri de clădire, fie prin amenajarea spațiilor care nu erau folosite, transmite viceprimarul Timișoarei Ruben Lațcău.